Uite, mă, pe scările, te sun. Asta mi-a luat bluza, vrea să fie Bontea, dar n-are nicio șansă. A văzut că Bontea a câștigat mai multe de-astea, știi? Și tot vrea să fie locul meu. Băi, Scărlătescule, știu că îți dorești foarte mult să fii Pontea, să fii locul meu, dar... Ce bău, Sericu! Trebuie să-mi dai... Știu că de mult vrei să fii Pontea, dar n-am ce să-ți fac, trebuie să-mi dai bluza că e a mea. Ce cotică! Ceau, ce largă e bluza, mi-a lărgit Scărlătescu bluza. Mi-a luat bluza. Poate are și el puțin noroc azi, iese și lui ceva. Dar n-are, mă, nicio șansă. L-a lărgit-o, bă, frate. Uite-te și tu ce largă e. E largă, nu? E cam largă. Stă cam nasol pe mine acum. Și n-ai bine, mă. Domnul Bătă? Da. Dacă tot ți-am luat bluza astăzi, uite. Mi-ai adus o cafea? Bă, n-am vrut să-ți iau bluza din greșeală, uite, ți-am adus o cafea. Nu, eu cred că ai vrut să fii în locul meu și nu știi cum să faci. Vrei să câștigi vreo probă de-aia astăzi, o amuletă? Zic că te las. Nu facem orice. Ia zi. Cât vrei? Dă-mi un cont, parcă ți-a tras racașcavalul din primă. Dar fii atent, poate e vreo amuletă în care putem să-ți dau ceva, să-mi dai ceva, știi? Să nu bată la ochi. Dă-o bere. Uite, ți-am dat o cafea. Nu merge, mă, așa. Trebuie să-mi primi o amuletă la schimb, nu, mă? Și bani în cont, bineînțeles.